Pentru că sângele nu se poate produce în laborator. Ne-am fi dorit ca celulele STEM să le putem programa astfel încât să obținem eritrocite, trombocite și plasmă, dar din păcate acest lucru nu este posibil. Și există foarte mulți pacienți care au nevoie tranzitor de componente sanguine, fie că ele sunt eritrocite, trombocite sau plasma, astfel încât să depășească boala. De aceea avem nevoie de donatori, avem nevoie de sânge pentru că pacienții noștri au nevoie de sânge. După ce este recoltat aici în sala de donare, sângele este lăsat să se răcească, să ajungă la temperatura camerei și apoi el este centrifugat, noi spunem procesare. Prin această centrifugare el este separat în cele 3 componente, eritrocite, trombocite și plasmă. Fiecare va fi transportat într-o pungă specifică și apoi vor fi stocate, fiecare la regim diferit de temperatură. Deci concomitent cu acest lucru, eprubetele care se recoltează înaintea donării ajung la laborator și acolo noi determinăm grupul sanguin, determinăm fenotipul în sistem RH și KEL și căutăm să vedem dacă există markeri pentru diverse infecții virale care se pot transmite prin sânge, ca de exemplu hepatita B, hepatita C, HIV-ul, HDLV-ul, dar și infecții bacteriene precum sifilisul. În condițiile în care rezultatele de la laborator sunt negative pentru aceste maladii, atunci sângele va fi validat, adică va primi eticheta bun pentru distribuție. Și în funcție de cererile pe care le primim în fiecare zi de la spitale, noi distribuim distribuim componente sanguine astfel încât să acoperim cererea. În principiu, orice cetățean român care este sănătos și are vârsta cuprinsă între 18 și 60 de ani. Dacă ești la prima donare, este bine să vii înainte de a împlini vârsta de 60 de ani, deci să nu te gândești că trebuie să aștepți 60 de ani să vii la donare, pentru că la cei de 60 de ani avem nevoie de o adeverință de la medicul de familie care să ateste că este sănătos și că nu este sub tratament medicamentos pentru diverse afecțiuni. Trebuie să știe că trebuie să programeze această donare. Da? Este cel mai simplu ca să nu aștepți, da, cele 60-90 de minute aferente circuitului donatorului. Este bine să te programezi la donare prin Donorium sau prin Blood Challenge. Este bine să te informezi de pe site-ul Centrului de Transfuzie Sanguină Timișoara despre condițiile pe care trebuie să le îndeplinești înainte de donare, ca de exemplu faptul că nu este bine să faci exerciții fizice mari, gen mers la sală cu 1-2 zile înainte de a veni la donare, pentru că se reflectă în enzimele hepatice și atunci avem o problemă cu validarea sângelui. De asemenea, dacă te hotărăști să vii la donare, trebuie să știi faptul că este bine să te hidratezi. Cu 2 zile înainte de a veni la donare trebuie să-ți crești aportul de apă, să ajungi undeva la cei 2 litri pe care toată lumea știm că trebuie să-i consumăm pe zi, dar foarte puțin dintre noi bem 2 litri de lichide pe zi. Acest lucru este important pentru a umple patul vascular și pentru ca acesta să fie turgescent, astfel încât, într-adevăr, donarea de aici din sală să dureze maximal 10 minute. În condițiile în care patul vascular nu este plin, donarea se poate întrerupe și atunci sângele donat nu poate fi utilizat, pentru că nu se respectă raportul între sânge și anticoagulant. De asemenea, donarea de sânge nu este recoltare de analize. Donarea de sânge trebuie precedată de un mic dejun. Da? Trebuie să mâncăm ceva, pentru că altfel ni se face rău după ce am donat.
Creierul nostru este dependent de oxigen și de glucoză, astfel încât în condițiile în care îi luăm din aportul de oxigen prin donarea de eritrocite și nu are nici suficientă glucoză, poate stinge lumina, ceea ce nu ne dorim. De asemenea, trebuie să fie odihnit, da? Nu după tură de noapte, nu după o noapte întreagă stat în fața calculatorului, pentru că același lucru, oboseala, face ca reacțiile post-donare să fie mult mai intense și nu ne dorim ca donatorii noștri să se simtă amețiți după donare, ci dorim ca ei să se simtă bine și să revină de cel puțin 3 ori pe an, astfel încât aceste crize de sânge pe care le-am avut în ultimul an jumătate să nu se mai repete. Înainte de a pleca de acasă, trebuie să se asigură că a dormit cele 6 ore în noaptea precedentă, că a luat micul dejun, că s-a hidratat cu cel puțin jumătate de litru de apă și că a băut, dacă îi place, a băut și cafeaua de dimineață, care poate fi inclusiv îndulcită. Apoi trebuie să-și programeze donarea, pentru că dacă pe Blood Challenge sau pe Donorium găsește o poziție liberă la ora 12 și el s-a trezit la ora 7, trebuie să știe faptul că este bine ca atunci când intră în centru, deci cu 2 ore înainte de a dona, mai trebuie să ia încă un mic dejun frugal, un fruct, o ciocolată, astfel încât să-și asigure nivelul crescut al glicemiei. În momentul în care intră în centru, datorită faptului că suntem în pandemie, trebuie să ia la cunoștință faptul că nu putem să aglomerăm. Deci că numărul de donatori care intră în centru este limitat la aproximativ 8 până la 10, astfel încât să păstrăm distanța. De asemenea, la intrarea în centru ne asigurăm că vin doar oameni sănătoși, da? Care în principiu au temperatura corporală sub 37,3, nu au luat antibiotice în antecedente, nu au fost contacti cu persoane care au avut COVID în ultimele 14 zile sau nu s-au întors din zone din acelea roșii care sunt pe listele INSP-ului și care contraindică venitul la pentru donarea de sânge timp de 14 zile de la întoarcere. La intrarea în centru, noi îi întrebăm în mare despre starea lor de sănătate, astfel încât să nu aștepte să doneze și să nu se califice. Primesc un chestionar de autoexcludere pe care trebuie să-l completeze în ziua donării. Da? Avem foarte mulți donatori care ne întreabă de ce de fiecare dată trebuie să completeze acel chestionar, că l-au mai completat și data trecută. Pentru că de fiecare dată este altă zi. Iar acel chestionar se referă la niște detalii despre maladiile transmisibile prin sânge, care acele detalii trebuie completate la zi. Da? Trebuie să fim sinceri cu noi și să ne gândim că sângele nostru poate ajunge la un copil de 3 zile, astfel încât să declarăm în ziua donării ce am făcut în ultimele 3 luni de zile. Dacă nu s-ar completa de fiecare dată, atunci am putea să fim martorii unei transmiteri, de exemplu, de hepatită B sau de hepatită C sau de HIV, care se transmit pe cale sexuală și care nu avem cum să le detectăm în primele 2-3 zile de la infecție. Chestionarul de autoexcludere trebuie completat cu sinceritate în ziua donării și apoi se merge la fișier pentru a înregistra datele. Este foarte importantă trasabilitatea pungii de sânge. Totdeauna pe noi ne preocupă de unde vine sângele, astfel încât dacă vor apărea cumva la primitor niște reacții, să știm ce pungă de sânge a primit, când s-a recoltat, de la cine s-a recoltat. Deci avem nevoie de aceste date, da? De aceea, câteodată la fișier, având în vedere că avem doar un singur operator, timpul de așteptare este
puțin mai mare decât ne-am dori. Avem promisiuni ca în următorul an să încercăm să modernizăm acest fișier astfel încât să-l dotăm cu 2 calculatoare, cu 2 oameni și să scurtăm timpii de așteptare. După întocmirea de către operator a fișei donatorului în ziua respectivă, deci și împreună cu chestionarul de autoexcludere, donatorul este invitat în sala de predonare, sală în care noi determinăm de fapt hemoglobina. Da? De aceea faptul că mâncăm dimineața nu prea are influență pe hemoglobină. Da? În momentul în care vrem să ne facem niște analize, da, și glicemia este un factor important pentru a vedea dacă avem sau nu diabet, de aceea nu trebuie să mâncăm înainte de a ne duce la analize. Dar la donare este bine să mâncăm pentru că avem nevoie de acea glucoză în sânge. Hemoglobina este un factor care califică donatorul. Vedem dacă el poate da cei 450 de mililitri, dacă are suficientă hemoglobină. Femeile trebuie să aibă 12,5 grame per decilitru, iar bărbații mai mult de 13,5. Da? Dacă avem mai puțin decât atât, suntem declarați anemici și anemicii nu pot dona sânge, nu au pentru ei suficient, damite să mai dea altora. Indiferent cât de mare este criza de sânge, noi nu luăm, nu sfătuim, nu primim donatorul la donare. Apoi, pentru a verifica acel chestionar de autoexcludere, are loc o consultație medicală, consultație care este la nivel de dialog, în care donatorul este întrebat încă o dată întrebări asemănătoare cu cele din chestionar, tocmai pentru a verifica dacă este eligibil sau nu. În majoritatea cazurilor, cam 95% dintre donatorii care ne trec pragul sunt declarați eligibili. Da? Cei care au avut intervenții chirurgicale în ultimele 6 luni, au avut tatuaje, s-au vaccinat cu COVID, sunt respinși temporar. Da? Și există pentru fiecare un anumit interval stabilit în legislație, interval în care nu au voie să se prezinte la donare, după care sunt primiți cu drag din nou să vină să doneze. Dacă este declarat eligibil, donatorul urcă la etajul 2, unde este sala de donare, sală în care se desfășoară donarea propriu-zisă. Această operațiune de donare a celor 450 de mililitri salvator de viață nu durează mai mult de 10 minute. Da? Dar pentru ca să nu dureze 10 minute, mai mult de 10 minute, este nevoie ca patul nostru vascular să fie bine hidratat. După care donatorul este rugat să mai aștepte încă 20 de minute pentru ca nu cumva să apară stări de amețeală și sau să-i se facă rău. Iar după scurgerea acestui interval de timp, este invitat să-i se pună un plasture la locul unde a fost puncția, plasture pe care poate să-l dea jos după 6 ore, după ce s-a închis zona în care a fost puncționată, și mai este rugat să nu facă eforturi cu mâna din care i s-a prelevat sângele, pentru că poate porni, cheagul acela fiind friabil, se poate desprinde și atunci apar sângerări în plica cotului. Dacă totul decurge normal, la ieșire donatorul primește un bilețel pe care este trecut adresa site-ului Centrului de Transfuzie, de pe care după cam 48 până la 72 de ore poate să-și ridice rezultatul analizelor care i s-au făcut cu ocazia donării. Nu mai trebuie să vină în centru
pe baza CNP-ului și a codului pe care l-a primit, codului de donare din ziua respectivă, poate să intre pe site și la secțiunea analize medicale și le poate descărca atât pe cele prezente cât și pe cele anterioare. Și se dau bonurile de masă astfel încât să poată lua o masă caldă cu 3 feluri care să conțină și supă și un fel 2 care să conțină carne și eventual ceva dulce. Și bineînțeles, jumătate de litru de apă astfel încât să reumplem patul vascular cu cei 400 de mililitri donați. Cel mai important lucru, pentru ca totul să decurgă bine, ar fi să mănânce, să își aprecieze starea de sănătate, să doarmă, să se hidrateze și să se programeze online. Deci astea sunt cele 5 lucruri care, dacă donatorii noștri ar înțelege că avem nevoie de sânge în fiecare zi și că în fiecare zi 120 de donatori, da, s-ar programa online, da, atunci ar fi foarte bine, ar merge lucrurile ca pe roate. Faptul că doar 50 se programează online și restul vin, da, deodată, face ca în anumite momente ale zilei lucrurile să se blocheze în fața diferitelor opriri. Și atunci, ori la cabinetul de predonare, ori la fișier se formează cozi și automat crește timpul de așteptare. Nu mai durează totul 60 de minute, durează 90 de minute sau 120 de minute. Este bine să știi grupa sanguină, chit că orice ți se întâmplă, acea grupă sanguină se reface din nou, adică nu se ține cont de ceea ce e lipit pe buletin în condițiile în care trebuie să primești sânge. Totdeauna ți se mai determină înainte de a primi sânge. Dar este bine să știi ce grupă ai, pentru că există punctual, foarte rar, cred că sunt 10 zile pe an în care avem nevoie de o anumită grupă de sânge. Da? Pentru că avem cazuri și la județean, și la pediatrie, și la municipal și atunci chemăm cu dedicație donatori cu grupa respectivă de sânge. Da, este sănătos. Faptul că vii din 3 în 3 luni sau din 8 în 8 săptămâni la un consult medical, da? Că ți se determină hemoglobina, că ți se determină enzimele hepatice, că ai o discuție cu un medic, te ajută să îți apreciezi starea de sănătate, să fii sigur că ești sănătos, da? Că tensiunea ta arterială este în regulă, că te hidratezi corespunzător, că mănânci, da? Mănânci sănătos astfel încât sângele tău să poată fi administrat unor copii de 3 zile. De asemenea, s-a dovedit că cei care, deci în rândul donatorilor de sânge, rata de infarct miocardic este mult mai redusă, tocmai datorită acestor vizite repetate. Și neoplaziile sunt mult mai reduse în rândul donatorilor. Nu există niciun motiv pentru care să spui că, în afară de faptul că nu ești sănătos, pentru care să spui că nu poți dona sânge. Dacă ai o afecțiune, egal că ea este tiroidiană, da? Pentru care iei medicație, da? Sau ai o infecție urinară, nu poți să vii în ziua respectivă și nici 5 zile după ce ai întrerupt tratamentul antibiotic să donezi. Deci sângele trebuie prelevat de la oameni sănătoși, pentru că pacienții din spitale au nevoie de sânge curat, da? Și tocmai de aceea există și chestionarul de autoexcludere și consultul medical.